Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Fiți binecuvântați de Dumnezeu. Toate lucrurile care le vedem, tot ceea ce există în jurul nostru, lucrurile, ființele, chitara, pana asta, toate sunt făcute și sunt create de Cuvântul lui Dumnezeu. Când a făcut lumea, când a făcut toate lucrurile, Dumnezeu a folosit o singură unealtă, Cuvântul. Unealta asta care a folosit-o la început, este acum unealta noastră. El ne-a dat un dar împreună cu creația. Pentru ca prin cuvânt noi să putem construi mai departe. Și acum noi știm că oamenii pot să folosească această putere a cuvântului să construiască sau să strice. Noi suntem chemați înaintea lui Dumnezeu prin Iisus Hristos să construim mai departe, să construim mai departe împărăția. Ne-a dat împărăția. Iisus Hristos a reașezat împărăția Lui în mijlocul nostru. Suntem chemați acum prin cuvintele noastre, prin cântecele noastre, să ridicăm această împărăție. Haideți să o facem împreună, cu putere. Amin. La început a fost cuvântul și cuvântul s-a întrupat. Gloria sa nemărginită printre noi s-a arătat. Laud numele Tău, Iisus, laud numele Tău, Iisus, ești al meu rege.
Tău, Doamne. Lăudăm, Doamne, pentru că știu că acest cuvânt de laudă este ceea ce întărește mai departe lucrarea Ta, care Tu ai început-o în mijlocul nostru. Binecuvintează, Doamne, această lucrare și ajută-ne pe noi să stăm în ea așa cum Tu dorești. Amin. Vreau mereu să-mi amintesc cine sunt și cine ești. Tu mi-ai spus de la început cine ești și cine sunt. Mi-ai promis cer deschis, cu Tine să fim. Aba, Tatăl meu, privesc spre chipul Tău, în Tine știu că sunt Fiul de Dumnezeu. Tu ești credincios, așa ai fost
Doamne! Toată închinarea, toată adorarea, Ție stăruiesc, o Domnule. Numai Tu ești vrednic! Numai Tu ești veșnic, numai Tu ești veșnic, Doamne, numai Tu ești minunat. Da toată închinarea Ție, Doamne! Toată închinarea, toată adorarea, Ție-ți dăruiesc, o Domnule. Numai Tu ești vrednic, numai Tu ești veșnic, Doamne, numai Tu ești minunat. Aleluia, slavă Ție, Doamne! El e vrednic de slava pe care noi să-i o aducem. El este credincios față de noi. Și știu că sunt momente în care ne gândim că stând aproape de El, poate că lucrarea care există în viețile noastre nu se manifestă cu aceeași putere care noi probabil odată am simțit-o. Este Dumnezeu altfel față de cum era mai de mult? Este puterea Lui mai mică acum în zilele noastre? Este o putere mai mare decât puterea Lui în zilele noastre? Nu. Puterea Lui este la fel. Dar poate că ea, în mijlocul nostru, nu se vede așa mare, pentru că puterea lui Dumnezeu lucrează prin noi. Noi suntem vasele acestei puteri. Dumnezeu ne-a dat autoritate prin Iisus Hristos. El care a spus, toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ, ne-a dat-o nouă mai departe, când ne-a trimis și ne-a dat o nouă putere. Iată, voi veți primi o putere când se va pogorî Duhul Sfânt peste voi și veți fi martori peste tot, în toată lumea. Este la fel de mare această putere. Dar vasele noastre sunt prea mici, poate. Pentru că vasele noastre mari le ocupăm cu alte lucruri. Pentru că vedem multe lucruri care se întâmplă în viața noastră și care ne atrag. Și am vrea să punem și în vasul ăla, și am vrea să punem și în vasul ăla, și am vrea să punem și acolo și altceva. Și vasul în care vrem să-L punem pe Hristos în viața noastră, poate că îl umplem doar duminica. Sau din când în când. Iisus, Domnul nostru, vrea să lucreze cu putere în fiecare zi a vieții noastre. Dar pentru asta trebuie să umplem vasul nostru cu El. Lasă-L pe El să lucreze nu doar în lucrurile pe care le consideră religioase sau spirituale. Lasă-L să lucreze în lucrurile mici și simple, care probabil nici nu te-ai gândit că ai putea să-L chemi acolo. Lasă-L să te ajute la un exercițiu de matematică. Lasă-L să te ajute la o discuție cu copiii tăi. Lasă-L să te ajute să faci o mâncare bună. Lasă-L să te ajute să faci o groapă, să plantezi o plantă, vine primăvara. El face să crească. Toate lucrurile mici, însumate, sunt lucrarea Lui. Așa cum am spus la început, cuvântul Lui este în fiecare lucru mic și mărunt. Și probabil noi îl căutăm pe Dumnezeu doar în lucrurile pompoase și spirituale, și prea puțin în lucrurile mici și simple. Și El este acolo. Din lucrurile mici se face credința noastră mare. Haideți să-L căutăm pe Dumnezeu peste tot unde este. Împărăția Lui este aici. Nu este mai puțin puternică. Este cu aceeași putere și are aceeași valoare. Haideți să ne lăsăm purtați de ceea ce El ne-a chemat la început. În Iisus Hristos. Amin. Aș vrea să ne rugăm și aș vrea să cerem lui Dumnezeu această putere reinvestită în noi. Să lăsăm, să facem loc. Haideți să cerem Domnului Iisus să vină din nou în vasele noastre toate.
să știu că ești cu mine. Prin tine sunt liber, chiar și prin ape tu m-ai păzit. O Iahve, tu ești Domn în bătălii, victorios mereu vei fi. Aleluia, aleluia. Marea tu ai despărțit, prin adânc m-ai ocrotit. Aleluia, aleluia. Tu ești Domn în bătălii, victorios mereu vei fi. Aleluia, aleluia. Marea tu ai despărțit, prin adânc m-ai ocrotit. Aleluia, tu mi-ai înfrânt Egiptul, de mână m-ai luat, m-ai scos în libertate, spre locul cel promis. Nu voi uita vreodată, mereu voi proclama, moartea tu ai biruit-o, m-a salvat dragostea ta. Tu mi-ai înfrânt Egiptul, de mână m-ai luat, m-ai scos în libertate, spre locul cel promis. Nu voi uita vreodată, mereu voi proclama, moartea tu ai biruit-o, m-a salvat dragostea ta. Tu ești Domn în bătălii, victorios mereu vei fi. Aleluia, aleluia. Marea tu ai despărțit, prin adânc m-ai ocrotit. Aleluia, aleluia. Tu ești Domn în bătălii, victorios mereu vei fi. Aleluia, aleluia. Marea tu ai despărțit, prin adânc m-ai ocrotit. Aleluia, aleluia. Slavă ție, Doamne, pentru că Tine este victoria, în Tine este câștigul nostru totdeauna. Tu ești călăuzirea noastră pe orice drum și știm, Doamne, că destinația noastră este împărăția împreună cu Tine. Slavă ție! De câte ori te caut, Doamne, de atâtea ori te lași găsit și mă înconjur cu a ta iubire, cum nimeni nici când n-a iubit. Și orice când mi-l înțelegi tu, și orice vorbă o auzi, tu ești Domnul meu, ești salvatorul meu. Nimeni și nimic nu e ca Dumnezeu. El te
să fii înălțat. Mi-ai arătat ce e iertarea și cum să lupt până la sfârșit. Oricât de grea ar fi încercarea, să știu că Tu m-ai mântuit. Să cred de plin în orice clipă, că ei aș soare după noi. Tu ești Domnul meu, ești Salvatorul meu. Nimeni și nimic nu e ca Dumnezeu. Eu te voi lăuda cu toată ființa mea. Vrednic ești, Iisus, să fii înălțat. Tu ești Domnul meu, ești Salvatorul meu. Nimeni și nimic nu e ca Dumnezeu. Eu te voi lăuda cu toată ființa mea. Vrednic ești, Iisus, să fii înălțat. Da, Doamne, Tu ne-ai salvat și ne ții aproape de Tine, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, pentru că Tu ne iubești așa de mult și nu vrei să ne lași din mâna Ta. Îți mulțumim, Doamne, că ești aici în fiecare zi și ne chem, Doamne, ne chem la Tine de fiecare dată când noi căutăm altceva. Îți mulțumim, Doamne, pentru harul Tău, care nu se sfârșește pentru noi. Dăm slavă numelui Tău și spunem, Doamne Iisus, Tu ești Domnul. Amin. Fiți binecuvântați de Dumnezeu. Vă rog să vă reașezați, dar haideți, dragilor, să-i binecuvântăm. Sunt frații noștri, prietenii noștri din Biserica Făclia, care au ales după masa aceasta să vină, să se închine împreună cu noi. Am cântat, ne-am rugat, am fost îndemnați din Scripturi, dar acum vom sta și vom asculta cuvântul lui Dumnezeu. Și ne rugăm Dumnezeu să-l binecuvinteze pe Adrian, care în după masa aceasta va aduce cuvântul lui Dumnezeu pentru noi. Lăudat să fie Domnul! Amin. Aurul. Aurul este un metal prețios și este cel mai dens dintre metale. Și dacă îl topești, toate impuritățile se ridică deasupra, aurul fiind cel mai greu dintre metale. Și asta era o metodă prin care în vechime se testa aurul dacă este autentic. Dar dacă ai un obiect din aur pe care vrei să-l testezi, dar vrei să rămână în forma lui, nu vrei să-l topești, sunt alte metode mai moderne de a testa aurul. În urmă cu ceva vreme, mai de mult, am fost nevoit să merg la un bijutier să testez o bucățică de aur. O bijuterie mică, un cercel era. Și l-am dus acolo, a fost prima dată, singura dată când am făcut lucrul acesta. Am mers la bijutier, era un domn serios, nu vorbea nimic. I-am înmânat bijuteria și acum stăteam și așteptam să văd ce se întâmplă. L-a luat și a pus o lupă din aceea care mărește mult
Și primul lucru i-a căutat marcajul. Știți că metalele prețioase au un marcaj specific. După ce a găsit marcajul, apropo, fac o mică paranteză, să știți că și cei credincioși, cei care și-au pus încrederea în Dumnezeu, au un marcaj, au o pecete. Biblia vorbește despre asta. Pecetea Duhului Sfânt. După ce i-a căutat marcajul și l-a găsit, a început să-l supună la tot felul de teste. L-a dat cu ceva soluție, a așteptat câteva minute, am așteptat și eu. După aceea l-a zgâriat cu ceva materiale, a apropiat un magnet de el, tot felul de teste pe care nu mi le amintesc așa de bine. Dar la sfârșit am răsuflat ușurat, pentru că într-adevăr era aur veritabil și deși până atunci a tăcut, după aceea a vorbit și a ridicat privirea și a spus, da, este aur. Și m-am bucurat că a fost aur veritabil. La fel și credința noastră, spune cuvântul lui Dumnezeu, la fel ca și aurul, credința noastră este testată prin felurite încercări. Și dacă citim în prima epistolă a lui Petru, capitolul 1, versetul 6 și 7, ne spune acolo că dacă trebuie, sunteți întristați pentru puțină vreme prin felurite încercări, pentru ca încercarea credinței voastre, cu mult mai scumpă decât aurul care piere și care totuși este încercat, să aibă ca urmare lauda, slava și cinstea la arătarea lui Iisus Hristos. Amin. Ne vom uita în această dupămasă la un om care a fost încercat. Iov este numele lui. Poate ați auzit de el. Are o întreagă carte în Scriptură, Iov. Și omul acesta poate a fost încercat mai mult ca și oricare om care a trăit vreodată, Iov. Și ne vom uita să vedem ce l-a ajutat pe Iov să treacă cu bine testul credinței lui. În ce și-a pus Iov încrederea în final? Care a fost deznodământul întâlnirii lui personale cu Dumnezeu? Și aș vrea să citim câteva versete din Iov, capitolul 42, primele 6 versete. Iov a răspuns Domnului și a zis, știu că tu poți totul și că nimic nu poate sta împotriva gândurilor tale. Cine este acela care are nebunia să-mi întunece planurile? Da, am vorbit fără să le înțeleg, de minuni care sunt mai presus de mine și pe care nu le pricep. Ascultă-mă și voi vorbi, te voi întreba și mă vei învăța. Urechea mea auzise vorbindu-se de tine, dar acum ochiul meu te-a văzut, de aceea mi-e scârbă de mine și mă pocăiesc în țărână și cenușă. Amin. Cineva spunea că există doar două feluri de oameni pe lumea aceasta, cei care sunt în încercare și știu că unii dintre noi și unii din Biserica Sfânta Treime și mulți pe care poate nu vă cunosc, sunt în încercare, poate chiar acum. Sunt cei care trec prin încercare și cei care stau la rând ca să intre în încercare. Stau la coadă, cum mai obișnuiam noi să spunem. Stau la coadă să intre în încercare. Cu alte cuvinte, nimeni nu este scutit. Dar ce înseamnă să treci cu bine prin încercări? Biblia ne învață că a trece cu bine nu înseamnă neapărat că mi s-au rezolvat problemele sau că nu au rămas urme sau cicatrici în mine. De cele mai multe ori lucrurile chiar nu mai sunt la fel după ce trecem printr-o încercare. Biblia ne spune că a trece cu bine prin încercare înseamnă a rămâne credincios. Dacă încercarea este un test al credinței, atunci să treci cu bine înseamnă să poți să spui ca Apostolul Pavel, m-am luptat lupta cea bună, am isprăvit alergarea, am păzit credința. Să știți că la evrei, limba ebraică este o limbă mai săracă în cuvinte și au de multe ori un cuvânt cu mai multe înțelesuri și cuvântul pe care l-au pentru am păzit este același cu am păstrat. Am păstrat credința. Am isprăvit alergarea și am păzit sau am păstrat credința. Credința se poate pierde, mai ales în încercare. Atunci când trece prin încercare,
cum spunea Apostolul Petru în textul pe care l-am citit, suntem întristați. Când stai cu copilul tău inert, lipsit de orice reacție în brațe, și am trecut pe acolo, genunchii încep să tremure, mâinile încep să tremure, glasul începe să tremure și e precipitat atunci când îi explici doctorului care sunt circumstanțele în care ți-ai găsit copilul. Atunci când ai pierdut pe cineva drag, și știu că unii dintre noi trec chiar acum pe acolo, atunci când ai pierdut pe cineva drag, și am trecut și eu pe acolo, mai ales când nu te așteptai, pământul parcă îți fuge de sub picioare. Totul se învârte și e greu să-ți ții echilibrul. Și nu știi de ce să te prinzi. Nimic nu mai pare stabil. Parcă nu mai recunoști realitatea din jur. E total diferită. Astăzi erai cu cel drag, mâine nu mai e. Ieri erai, astăzi nu mai e. Și parcă totul e diferit. Când ai o problemă, și poate ai venit în seara aceasta cu o problemă pe care o ai în suflet, și când ai o problemă și e problema ta, și nimeni nu poate să spună că e mică sau că e mare, e problema ta și te doare pe tine. E a ta. Și când ai o problemă, încep să se adune norii și cerul se întunecă și valea umbrei morții începe să-și facă simțită prezența. Și e ceață. Și în ceața aceasta, e greu să-L mai vezi pe Dumnezeu. Ajungi să crezi ori că Dumnezeu nu poate să te ajute, sau că nu știe cum, sau că nu vrea să se implice. Poate și-a întors spatele și te-a abandonat. Și spui tot felul de întrebări. De ce există suferință? De ce o îngăduie Dumnezeu? Și fratele Daniel amintea dimineața aceleași întrebări pe care ni le punem. De ce o îngăduie Dumnezeu? De ce nu intervine Dumnezeu? De ce nu face Dumnezeu nimic? Să știți că Dumnezeu face. Tatăl meu lucrează până acum și eu de asemenea lucrez, a spus Domnul Iisus în Ioan capitolul 5. Prietenii lui Iov au venit la Iov și au spus: tu suferi din cauza păcatului tău personal. Sigur ceva ai făcut rău și din cauza asta suferi. Încercau să descopere din ce cauză suferă Iov. Și noi de multe ori suntem preocupați. Dar de ce? De ce mi se întâmplă? Care e cauza? Dar Iov era un om neprihănit printre cei din vremea lui. Confirmă Dumnezeu în capitolul 1 cu versetul 8 și spune: ai văzut pe robul meu Iov? Nu este nimeni ca el pe pământ. Este un om fără prihană și curat la suflet, care se teme de Dumnezeu și se abate de la rău. Și Iov spune la fel în capitolul 6 cu versetul 10. Îmi va rămânea măcar această mângâiere, această bucurie în durerile cu care mă copleșește, că niciodată n-am călcat poruncile celui sfânt. Au venit ucenicii la Domnul Iisus, la un moment dat, dacă citim în Ioan capitolul 9, și au spus: Doamne, cine a păcătuit, omul acesta de s-a născut orb sau părinții lui? I-au venit cu două variante, ori a păcătuit omul acesta, ori părinții lui. Și a venit Domnul Iisus cu a treia variantă și a zis: s-a născut așa pentru ca să se arate în el lucrările lui Dumnezeu, slava lui Dumnezeu. Acum, în timp ce cauzele pot fi diverse și complexe, soluția este una singură: Dumnezeu. Și vom vedea în această dupămasă că Dumnezeu poate, știe cum și vrea să fie alături de noi în orice încercare ne-am afla. În ce și-a pus Iov încrederea, în final? Atunci când treci prin felurite încercări, încrede-te în primul rând în puterea lui Dumnezeu. În puterea lui Dumnezeu. În viața lui Iov nu era cer senin și liniște. A fost pentru o vreme, dar apoi a pierdut totul, aproape totul, într-un timp foarte scurt. Bunurile, copiii, chiar și sănătatea. S-au adunat norii și a venit furtuna în viața lui. Și Dumnezeu i s-a descoperit în mijlocul furtunii. Iov nu înțelegea de ce îi se întâmplă așa și ajunge să fie deznădăjduit. El credea că a ajuns la capăt și nu mai vede nicio ieșire și nicio continuare a vieții lui. Dacă citim în capitolul 7, versetele 6 și 7, Iov spunea așa: zilele mele zboară mai iuți decât suveica țesătorului,
Iov, capitolul 7, versetele 6 și 7. Mai iuți decât suveica țesătorului, se duc și nu mai am nicio nădejde. Adu-ți aminte, Dumnezeule, că viața mea este doar o suflare. Ochii mei nu vor mai vedea fericirea. Vedeți? Deci nu mai am nicio nădejde și ochii mei nu vor mai vedea fericirea. Așa a ajuns Iov să-și vadă viața. Și noi de multe ori simțim la fel. Dar una este ceea ce simțim și alta este ceea ce știm. Știu că tu poți totul, a spus Iov. După ce se întâlnește cu Dumnezeu, Iov este convins că stă în fața unui Dumnezeu atotputernic. Când simți că ești prins și că îți fuge pământul de sub picioare și că nu mai ai scăpare, pune-te pe genunchi ca și Iov și începe să te rogi și tu ca el. Doamne, știu că tu poți totul. Daniele, robul Dumnezeului celui viu, a spus împăratul către Daniel, care era în groapa cu lei. A putut Dumnezeul tău, vedeți, a putut Dumnezeul tău, căruia îi slujești necurmat, să te scape de lei? Veșnic să trăiești, împărate. Acum parafrazez ce-o fi zis în gândul lui. Mai bine că acum n-am dormit niciodată, înconjurat de blănuri, dar nu blănuri, că cine doarme în blănuri? Cei împărații dormeau în blănuri pe vremea aceea. Blănuri încălzite și n-avea curent electric. Știți că temperatura corpului unui leu este aproximativ 38-39 de grade. Numai bine să fie călduț la Daniel. Pentru că Dumnezeu poate. Poate să închidă gura leilor din viața lui Daniel și poate să închidă gura leilor și din viața noastră. A venit un lepros la Domnul Iisus și a zis: dacă vrei, poți să mă curățești. Citim în Marcu, în capitolul 1, și Domnul Iisus a spus: da, vreau, fii curățit. Dar a venit la un moment dat și un tată cu un copil care era posedat, era îndrăcit. Și i-a spus: dacă poți face ceva, fie-ți milă de noi și ajută-ne. Și îl vedem pe Domnul Iisus, asta în Marcu, capitolul 9, îl vedem pe Domnul Iisus că spune, în loc să spună: da, sigur, hai că îl vindec și pe el, se oprește, se uită la el și zice: tu zici, dacă poți. Toate lucrurile sunt cu putință celui ce crede. Și în alt context îl vedem pe Domnul Iisus spunând, în Luca, capitolul 18, ce este cu neputință la oameni, este cu putință la Dumnezeu. Iar apoi tatăl copilului a spus: cred, Doamne, ajută-ne credinței mele. Și Domnul Iisus l-a ajutat. Pentru că Dumnezeu nu disprețuiește atomul tău de credință, fărmitura ta de credință, oricât e de mică, nu o disprețuiește. Dar, nu te îndoi de puterea Lui. Nu te îndoi de puterea Lui Dumnezeu. Când a mers spre Betania Domnul Iisus, pentru că unul din prietenii Lui cei mai buni murise, Lazar, și era încercat de tot felul de sentimente, erau niște iudei pe drum care vorbeau între ei și citim în Ioan capitolul 11, versetele 37 și 38, iudeii aceștia vorbeau între ei și au zis: el care a deschis ochii orbilor nu putea face ca nici omul acesta să nu moară. Nu putea el face. Și ne spune acolo textul că Iisus s-a înfiorat, s-a tulburat. Dar verbul acela mai poate fi tradus a pufnit. A murmurat cu indignare. Când i-a auzit pe ei vorbind, nu putea face. În el erau tot felul de sentimente, era și durerea că Lazar murise, era și știa ce avea să facă, să-l învie pe Lazar, dar când i-a auzit pe acești iudei vorbind, nu putea face ca omul acesta să nu moară. A murmurat cu indignare, pentru că Dumnezeu este ofensat când tu nu crezi că El poate. Dumnezeu poate. De multe ori acționăm după capul nostru pentru că nu credem că El poate să ne scoată din sărăcie, din boală, din datorii sau chiar din păcat. Suntem păcate în care suntem prinși. Dumnezeu poate să ne scoată din ele.
Dumnezeu are putere. Avem un Dumnezeu care poate să ne mântuiască oricât de criminali am fost și poate să ne țină în mâna Lui în așa fel încât nimeni și nimic să nu ne poată smulge de acolo. Ioan capitolul 10 ne spune despre acest lucru. Nici măcar o încercare nu ne poate smulge din mâna lui Dumnezeu. Avram, citim în Romani 4, versetul 21, Avram era deplin încredințat că el, ce făgăduiește, poate să și împlinească. Iar atunci când era gata să-l jertfească pe Isaac, în Evrei, capitolul 11, cu versetul 19, spune că se gândea că Dumnezeu poate să învieze chiar și din morți. Avram știa că Dumnezeu poate. Pentru el nu era o îndoială. Poate, nu poate Dumnezeu. Dumnezeu poate să-l învieze pe fiul meu din morți. Așa gândea Avram. Avram a rămas lângă Dumnezeu. Rămâi și tu lângă Dumnezeu. Uneori conduc și cei care conduceți știți cum e traficul prin Cluj. Și uneori sunt prins în trafic și stau și aștept să se facă verde la semafor. Și uneori aud sirena în spatele meu, ori ambulanța, ori poliția. Mă uit să văd dacă pot să mă trag la o parte, cum spune legea, și la un moment dat văd ambulanța trecând în viteză pe lângă mine, pe contrasens, de cele mai multe ori, că pe acolo are loc, foarte aglomerat Clujul. Și de foarte puține ori am văzut și alte mașini civile în spatele ambulanței, mergând după ambulanță. Poate era o rudă a celui care era în ambulanță. Dar ce am observat este că ambulanța merge pe unde vrea. Nimeni nu o poate opri. Are autoritate. La fel și poliția. Are autoritate, are putere. Și cine stă în spatele ei, atâta vreme cât stă în spatele ei, poate să meargă. Oricum ar fi traficul, poate să meargă înainte. Câtă vreme se ține după ea? La fel și noi cu Dumnezeu. El poate totul și nimic nu-i poate sta împotrivă. Dumnezeu are autoritate și are putere. Toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ, a spus Domnul Iisus. Rămâi aliniat în spatele Lui. Nu te abate nici la dreapta, nici la stânga. Diavolul nu are nicio putere. Dacă citim în Iacov, capitolul 4, versetul 7, spune: împotriviți-vă lui și el va fugi de la voi. Dar, atenție, înainte să te împotrivești diavolului, supune-te lui Dumnezeu, aliniază-te în spatele lui, împacă-te mai întâi cu el, pune-ți viața în ordine cu Dumnezeu și stai în spatele lui și Dumnezeu poate, dacă rămâi aliniat în spatele lui. Acum vă întreb, dacă Dumnezeu poate totul și El este pentru noi, cine va putea fi împotriva noastră? În versetele pe care le-am citit prima dată, în 1 Petru, capitolul 1, versetele 5-7, spune că voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu, prin credință, pentru mântuirea gata să fie descoperită în vremurile de apoi, în ea voi vă bucurați mult, măcar că acum, dacă trebuie, sunteți întristați pentru puțină vreme prin felurite încercări. Pentru ca încercarea credinței voastre, cu mult mai scumpă decât aurul care pierde și care totuși este cercat prin foc, să aibă ca urmare lauda, slava și cinstea la arătarea lui Iisus Hristos. Ce minunat! Atunci când treci prin încercări, ești păzit de puterea lui Dumnezeu. Prin credință. Încrede-te în puterea lui Dumnezeu. Noi nu am venit aici, și eu personal vă spun sincer, n-am venit aici să mă închin unui Dumnezeu mic. Și n-am venit aici ca să mă rog unui Dumnezeu neputincios. Și n-am venit aici să cânt despre un Dumnezeu slab. Noi avem un Dumnezeu atotputernic, în fața căruia cad duhurile în leșini. Aleluia! Dar s-ar putea să te gândești, da, într-adevăr, Dumnezeu poate totul. Nimic nu-i poate sta împotrivă. Dumnezeu are putere. Dar poate nu știe cum să mă scoate din situația mea, așa de complicată, așa de întortocheată, nici eu nu știu să-i dau de capăt, nici prietenii mei cei mai deștepți noroși să-i dea de capăt. Poate Dumnezeu nu știe cum să-i dea de capăt la situația mea.
De aceea, în al doilea rând, încrede-te în priceperea lui Dumnezeu. Dumnezeu are un plan. Un plan pe care nu-l înțeleg întotdeauna sau nu dintr-o dată. Dumnezeu știe mai bine de ce lucrurile evoluează într-un anumit fel. El nu este niciodată surprins. El nu este niciodată nepregătit. El are întotdeauna un plan pentru viața ta și pentru situația ta. Dumnezeul nostru e puternic și face minuni. El își împlinește planurile de multe ori prin minuni și vrea să ne învețe planurile Lui și să ne arate minunile Lui. Dumnezeu vrea să ne învețe. Știți care e cea mai mare nevoie a noastră atunci când trecem prin încercări? Știți care e cea mai mare nevoie? Cea mai mare nevoie în încercare este să fim învățați de Dumnezeu. Să tăcem și să ascultăm. Nu există mângâiere mai dulce și nu există încurajare mai mare decât învățătura bună a lui Dumnezeu. Cine este acela care are nebunia să-mi întunece planurile? Spune Iov în versetul 3, citându-l pe Dumnezeu. Da, am vorbit fără să le înțeleg de minuni care sunt mai presus de mine și pe care nu le pricep. Iov e supus la aproximativ 70 de întrebări de către Dumnezeu, dacă citiți capitolele de la 37 la 39, la 41, Iov e supus la aproximativ 70 de întrebări de către Dumnezeu și niciodată n-am înțeles până nu m-am uitat mai îndeaproape ce-i cu întrebările astea, de ce îi pune Dumnezeu întrebările astea. Și am observat că toate întrebările urmează un anumit tipar și sunt ceva de genul: Poți tu, Iov, să întinzi cerurile? În 37:18. Sau să arunci fulgerele? În 38:35. Sau cunoști tu legile cerului? 38:33. Sau unde erai când am întemeiat pământul? 38:4. Mulțumesc. Vezi tu pe cerboaice când fată? 39:1. Ești acolo? Prin toate aceste întrebări, Dumnezeu îi închide gura lui Iov. Îi spune, tu nu știi nimica. Iov, stai puțin, dar tu nu știi nimica. Tu crezi că știi, dar nu știi nimic. Poți tu așa cum pot eu? Poți tu, Adi, așa cum pot eu? Știi tu, Filip, așa cum știu eu? Ești tu acolo, așa cum sunt eu, spune Dumnezeu. Poți tu să fii acolo? Ai fost de la început acolo? Ai tu imaginea de ansamblu a tot ce se întâmplă? Cunoști tu toate detaliile situației prin care treci? Ai impresia că le cunoști. Dumnezeu, care este deasupra, le știe pe toate. Cele 70 de întrebări arată puterea, priceperea și prezența lui Dumnezeu permanentă în tot ceea ce se întâmplă în creație. Când vorbești în necunoștință de cauză, Dumnezeu spune că îi întunești planurile. Ascultă-mă, a spus Iov, și voi vorbi, te voi întreba și mă vei învăța. Atunci când ne este greu, ar trebui să petrecem de 2 ori mai mult timp citind din Biblie decât de obicei. Dumnezeu nu se supără dacă noi avem întrebări. E normal să avem întrebări atunci când nu înțelegem ceva. Ca un copil care merge la tata și îl întreabă ceva. Tata se bucură. Eu mă bucur când vin fiicele mele și mă întreabă ceva. Mă bucur mult că sunt acolo, că pot să le răspund. Și dacă nu știu, îl întreb pe tata, care e mai mare decât mine. Să le dau un răspuns. Dumnezeu nu se supără când noi avem întrebări. Se bucură dacă noi avem întrebări, dar la fel cum Dumnezeu e ofensat atunci când nu credem că El poate, El e mâhnit atunci când noi căutăm răspunsul în altă parte decât la El, la Tatăl Luminilor. Sau așa cum spune în Proverbe, capitolul 2, cu versetul 6, la Domnul care dă înțelepciune și din a cărui gură este cunoștință și pricepere. Întrebările noastre vizează de cele mai multe ori cauza suferinței. De ce? De ce ai lăsat să se întâmple asta în viața mea? De ce a îngăduit Dumnezeu să sufăr în felul acesta?
de ce a îngăduit Dumnezeu să moară tata sau mama? Când a murit tatăl meu, eram tânăr, aveam vreo 22 de ani, eram la început de drum în viață și aveam multe întrebări și n-am înțeles de ce a îngăduit Dumnezeu să trec pe acolo. Și atunci când nu înțelegem și nu căutăm răspunsul la Dumnezeu, diavolul ne amăgește ușor. Dumnezeu e de vină. Dumnezeu e impredictibil. Nu te poți baza pe El. Uite, tu te așteptai una și se întâmplă alta. Până nu m-am dus cu inima mea rănită și deschisă la Dumnezeu, n-am înțeles planurile Lui. Le-am întunecat în mine. Am întunecat planurile Lui în mine. Nu vă înșelați. Inima omului nu poate să rămână mult timp fără răspuns. Și dacă nu cauți adevărul la Dumnezeu, vei ajunge să crezi minciunile diavolului. Înșelătorul este diavolul. Nu vă înșelați, nu există neutralitate. Noi avem nevoie de răspunsuri în inima noastră și dacă nu le căutăm în cuvântul lui Dumnezeu, o să le căutăm în cu totul altă parte și o să fim foarte amăgiți. Au trecut câțiva ani până când m-am dus smerit să caut răspunsul la Dumnezeu, până când am zis și eu ca și Iov, ascultă-mă și voi vorbi, te voi întreba și mă vei învăța. Și l-am întrebat atunci direct, m-am dus direct la Dumnezeu ca la un tată și l-am întrebat, Doamne, a fost voia Ta ca tatăl meu să moară? Și el mi-a răspuns, nici de cum. Mi-a răspuns din Ezechiel, capitolul 18, versetul 23. Doresc eu moartea păcătosului, zice Domnul Dumnezeu. Nu doresc eu mai degrabă ca el să se întoarcă de pe căile lui și să trăiască? Și versetul 32 din același capitol. Căci eu nu doresc moartea celui ce moare, zice Domnul Dumnezeu. Întoarceți-vă dar la Dumnezeu și veți trăi. Dumnezeu mi-a răspuns. M-am dus la el și l-am întrebat și m-a lămurit. Asta a fost experiența mea. Du-te la Dumnezeu dacă ai întrebări. Pe Dumnezeu nu-L deranjează întrebările tale. Nu-L deranjează. Îl deranjează însă atunci când tu cauți răspuns în altă parte decât la El. Când îi întorci spatele, când crezi că tu știi mai bine. Du-te la El cu întrebările tale. Dumnezeu îți va spune întotdeauna adevărul. El nu poate să mintă și nu pentru că ar avea vreo neputință, ci pentru că El nu va face și nu va spune ceva în dezacord cu caracterul Lui cel Sfânt. El nu se poate tăgădui. El este calea, adevărul și viața. Cine l-a văzut pe Domnul Iisus, care este adevărul, l-a văzut pe Dumnezeu, care este adevărul. Și El îți va spune adevărul. La supermarket nu găsești nici pâinea vieții, nici apa vieții. Google nu știe răspunsul la toate problemele tale, dar Dumnezeu știe. La Instagram nu-i pasă de tine, dar lui Dumnezeu îi pasă. Facebook nu te-a vegheat, poate încearcă acum să te supravegheze, dar Dumnezeu te vede permanent, încă din pântecele mamei tale. Nu căuta răspunsul în lume, ci caută la Dumnezeu în cuvântul Lui. Eu nu mă rog unui Dumnezeu care nu mă cunoaște, sau care nu știe ce să facă, sau ce să-mi spună când eu am nevoie de El. Eu mă rog și mă închin unui Dumnezeu creator, priceput și înțelept, și care are un Fiu în care sunt ascunse toate comorile înțelepciunii și ale științei, și a cărui Duh Sfânt îmi luminează mintea ca să pricep cuvintele Lui și îmi conduce viața cu putere prin îndemnurile Lui sfinte, și care mă face să simt dragostea Tatălui ca nimeni altul, Duhului cel Sfânt. Aleluia, glorie Lui! Dar poate că zici, într-adevăr, Dumnezeu poate și într-adevăr Dumnezeu știe, dar poate Dumnezeu nu m-a interesat de mine și de viața mea. Sau cum spun unii, că Dumnezeu a creat lumea și apoi a lăsat-o și s-a dus undeva în treaba Lui și a lăsat-o să meargă de la sine. De aceea, încrede-te în puterea lui Dumnezeu, încrede-te în priceperea lui Dumnezeu, dar încrede-te și în prezența lui Dumnezeu. Urechea mea auzise vorbindu-se de tine, dar acum ochiul meu te-a văzut, a spus Iov. M-am întâlnit cu tine.
Dacă nu te-ai întâlnit încă cu Dumnezeu, nu este prea târziu. Dumnezeu ne așteaptă, chiar dacă e furtună în viața noastră. În mijlocul furtunii vrea să se întâlnească cu noi. Iov a auzit de Dumnezeu și apoi a văzut, a experimentat prezența Lui. Noi auzim mărturiile unora, cum lucrează Dumnezeu în viața lor și zicem, ce mare e Dumnezeu, dar pentru El, nu pentru mine. Dumnezeu este același, El e prezent. El nu a creat universul acesta după care a plecat într-un concediu prelungit. El este implicat în creație și n-a încetat niciodată să fie. În Evrei, capitolul 1, versetul 3, ni se spune că Domnul Hristos ține toate lucrurile cu cuvântul puterii Lui. El ne ține și pe noi în viață. Și El vrea să fie implicat în viața mea și în viața ta. El nu ne-a lăsat singuri. Ne-a dat Duhul Său cel Sfânt să ne fie călăuză, mângâiere, sprijin și putere. Știm toate astea, nu? Însă este o mare diferență între ceea ce știm, între ceea ce am auzit și ceea ce am văzut, am experimentat în viața noastră. Ce am experimentat, aia știm sigur. Credibilitatea vine din experiență. Și Apostolul Ioan spune așa de frumos în prima lui epistolă, capitolul 1, primele 3 versete. Ce era de la început, ce am auzit, ce am văzut cu ochii noștri, ce am privit și ce am pipăit cu mâinile noastre, cu privire la cuvântul vieții, pentru că viața a fost arătată și noi am văzut-o și mărturisim despre ea și vă vestim viața veșnică, viața care era la Tatăl și care ne-a fost arătată. Deci ce am văzut și am auzit, aceea vă vestim și vouă. Crezi tu că Dumnezeu este prezent? Aici și acum? Dar crezi și că El este prezent în fiecare zi în viața ta? Oriunde te-ai afla și prin orice ai trece? Psalmul 46, versetul 1 spune: Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. Când nu-L văd și nu-L aud și când nu-L simt, am uneori impresia că El lipsește. Nu din univers, ci din viața mea. De aceea îmi place așa de mult David în Psalmul 23, când spune: chiar de ar fi să trec prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, pentru că Tu ești cu mine. Toiagul și nuiaua Ta mă mângâie. Cu alte cuvinte, Tu ești cu mine într-un mod activ, nu pasiv. Implicarea Ta în viața mea îmi aduce protecție și siguranță, îmi aduce direcție și scop. Apostolul Pavel a văzut că Domnul a stat lângă el. Citim în 2 Timotei, capitolul 4, cu 17. Apostolul Pavel spune așa, 2 Timotei, capitolul 4, cu 17. Însă Domnul a stat lângă mine și m-a întărit pentru ca propovăduirea să fie vestită pe deplin prin mine și să o audă toate neamurile. Și am fost izbăvit din gura leului. Vedeți? Vedeți? Dumnezeu n-a încetat să izbăvească din gura leului odată cu Daniel. Ăla a fost doar începutul. Daniel a fost doar începutul când Dumnezeu a izbăvit din gura leului. A continuat cu Pavel și vrea să continue cu noi astăzi, ca să vedem puterea Lui, să vedem priceperea Lui, să vedem prezența Lui. Când Dumnezeu stă lângă tine, El nu stă pasiv, nu vrea să stea pasiv, spectator la ce se întâmplă în viața ta sau în viața mea. El vrea să fie implicat în viața ta, să te întărească și să te izbăvească. A stat lângă mine, m-a întărit și am fost izbăvit, spune Pavel. A stat lângă mine, m-a întărit și am fost izbăvit. Aleluia! Glorie Lui! Asta vrea să facă Dumnezeu și cu noi. Să stea lângă noi, să ne întărească și să ne izbăvească. Dumnezeu te vede. El e aici acum. El te vede în odăița ta, în dormitorul tău, seara când te rogi sau când nu te rogi. El este în ascuns. Și în ascuns nu înseamnă undeva departe, ci înseamnă că El este ascuns de ochii noștri fizici. Dumnezeu este Duh, dar El este prezent. Avem un Dumnezeu prezent, ne închinăm la un Dumnezeu prezent și cântăm despre un Dumnezeu prezent. Câteva versuri dintr-o cântare pe care obișnuim să o cântăm des aici. Ești aici, cerul ai deschis, eu mă închin, eu mă închin. Ești aici să faci ce ai promis, eu mă închin, eu mă închin. Ești aici prezent prin Duhul Sfânt, eu mă închin,
eu mă închin. Ești aici, simțim puterea ta. Asta cântăm. Și mai departe cântăm așa. Chiar și atunci când nu văd, ești cu mine. Chiar și atunci când nu simt, ești aproape. Știu că lucrezi, Doamne. Aleluia! Dacă n-aș crede din toată inima cuvintele astea, n-aș cânta. Nu le-aș cânta numai așa, să-mi aud vocea? Crezi tu din toată inima că Dumnezeu este prezent? Că e acolo în viața ta chiar dacă nu-L vezi? Amin. Iov a trecut cu bine prin încercarea credinței lui. A fost poate cel mai încercat om. A avut întrebări. Nu l-a înțeles pe Dumnezeu. Ba chiar s-a văzut nedreptățit de Dumnezeu. Dar știți care a fost secretul biruinței lui? Care a fost secretul biruinței lui Iov? Nu s-a îndepărtat de Dumnezeu. Nu s-a lăsat de El. Când totul în jur a devenit ostil și când universul lui a luat o razna, s-a prins de singurul lucru de care știa că este stabil, Dumnezeu. Nevasta lui, văzându-l în chinuri și făcându-i se milă de el, i-a zis, lasă-l pe Dumnezeu că și El te-a lăsat și termină cu viața. Și Iov a spus nu, e nebunie, departe de Dumnezeu e nebunie, nu vreau acolo. Au venit prietenii lui înțelepți să-i dea răspunsuri și Iov nu s-a mulțumit cu ele, n-au fost îndeajuns pentru el. De aceea s-a dus direct la Dumnezeu, singurul care poate stâmpăra setea sufletului nostru. Iar după ce s-a întâlnit cu Dumnezeu, a venit cu singurul răspuns corect cu care putea veni. Nu putea veni cu alt răspuns. Atunci când te întâlnești cu Dumnezeu, nu poți să ai decât un singur răspuns. Și citim în versetul 6. Mi-e scârbă de mine și mă pocăiesc în țărână și cenușă. Asta a fost reacția lui Iov după ce s-a întâlnit cu Dumnezeu, după ce a văzut că Dumnezeu poate, știe și este prezent acolo. Astăzi avem intrare liberă la tronul Harului prin jertfa Domnului Iisus Hristos la cruce. Dacă nu ți-ai pus încrederea în El încă, nu e prea târziu. O poți face, aici și acum. Nu mai amâna, mâine poate fi prea târziu. Dacă ești deja un copil al Domnului, nu uita că încercarea prin care treci nu te are în vedere doar pe tine. Sau încercarea prin care vei trece. Dacă trebuie, s-ar putea să nu trebuiască, dar dacă trebuie, încercarea prin care treci sau vei trece nu te are în vedere doar pe tine. Cei din jurul tău, familia, prietenii, colegii, se uită la tine și se întreabă, unde este Dumnezeul lui acum? Ce fel de Dumnezeu are? Haideți să le arătăm că avem un Dumnezeu puternic, un Dumnezeu priceput, un Dumnezeu prezent, care ne iubește nespus de mult. Și aș vrea să vă las cu un verset care mie îmi place foarte mult, din Apocalipsa, capitolul 1, versetul 5 și 6. A Lui care ne iubește, care ne-a spălat de păcatele noastre, cu sângele Său și-a făcut din noi o împărăție și preoți pentru Dumnezeu. A Lui să fie slava și puterea în vecii vecilor. Amin. Fiți binecuvântați!